Fraților, am fost expediat într-o cutie. Nu știu dacă se vede ceva. Habar. Am telefonul aici care ține blițul. Nu știu dacă se mai vede. Da, foarte super. Mi s-a înclit. De ce ai deschis-o? Într-o cutie. Să treacă doar blițul. Abia mai respir. Prin gaura asta. Deci dacă ați ști ce, unde-i blițul. Ok? Gata. Fac. De ce ai deschis-o iar? Deci așa, când mergi cu mașina ieri, eu apăs așa pe asta. Nu mai apăsa. Dar nu mai apăsa. Udă, mi-au dat telefonul. Ia, hai să dăm și noi foni. Stați-o leacă. Sud. Uitați acolo. Ziceți voi dacă... Nu, nebun. Gata. Sud. Cred că se vede. Mai deci, ce păr am în cap. Hai, expediază-mă. Oh my days. Bă, fraților, astăzi mi-am cumpărat leagăn. Bine, părinții mei au fost de acord, m-am gândit și eu cu ei să ne cumpărăm un leagăn unde să punem undeva pe acolo. Ăsta e ăsta care o să țină, salteaua acolo, habar n-am ce e aia. Și restul componentelor și mai sunt mai multe. Ce avem noi aici? Nu, de ce era început să mă aude? Uitați-o, cred că l-a dă pe... Băi, eu filmam în partea cealaltă. Uitați, l-au dat tot. L-au dat tot. Uitați-vă la ele, fleașcă. Tu-ți gura, ai, ce arunc, uite, da, nu, de jur, dau. Dacă vrei să-i bătaie. Mamă, și eu n-am mucuietoare. Mama mi-a dat telefonul. Ludo, dă-o-lea că telefonul tău, că trebuie să filmezi. Mi-au dat telefonul. Serios, uite la că tata nu-i sănătos. Mai. Nu, mama, serios. Mama, serios, îmi strici telefonul. Mi se strică telefonul. Uitați-vă, leacă. Uitați-o, leacă, mi-au dat, eu acum filmez și mi-au dat tot telefonul. Bine cam asta aici. Ziceți voi, uitați-vă, leacă. Uitați, afară e... Oh my days, mama. Mama, dar... Serios acum. Hai odată. Hai. Ok, fraților, astăzi avem un colet. Și hai să vedem ce avem un colet. L-au dat. Mama, iar mi-au dat telefonul, deci nu cred. Nu știu cum să vă arăt în puii mei. Dați-vă o leacă. Îți fleașcă. Mamă, mi s-a dat telefonul în spate. Hai, spate, ia să șterge, gata. Ce mi-ai făcut? Ce mi-ai făcut? Mamă, deci... Mamă, uite că da ce e aici. Murdări toate hainele. Cum să ți se murdărească, băi, deștept? Uitați-vă puțin. La mine nu știu dacă se vede clar. Deci, uitați, îți fleașcă. Și pe pantaloni. Te încui acum. Fleașcă. Oh. N-am fleașcă. Bine înțeleg că e cald afară. Îți vin eu de hack. Aici am cărți de cât trebuie să învăț pentru examen, că marți am examen. Dintr-o poveste, carte ce-o fi. Și hainele le-am pus. Aici le-am pus. Pe care nu nu știu dacă o să le sugeau, cred că o să le duc la compăscător, habar n-am. Jos. Mamă. Ce păr am în cap.
prăjiturică. Așa. Aici nu râde de fața mea. Eram la oră de horticultură și profesorul ne fac poze să punem chestii. Ok, hai să luăm o prăjiturică. Deci, dacă nu știți ce prăjitură este asta, Sună Ili! Strigă! mă lovesc pe sun. E ceva gen din pișcoturi, cu Nutella și cu nucă de cocos, da? Și pișcoturi, nu știu dacă... Păi și poți să te filmezi dacă el sună. Știți că astea se folosesc la tiramis și la multe chestii. Mama mea fiecare săptămână ne face prăjituri din diferite chestii. Și astăzi o să ne pregătim să botăm leagănul. Gata, mam! Da! Mai dau can cu apă. Foarte bune prăjiturile. Nu vrei prăjitură? Da, dar mai aștept să mă vedeți. Na. Stai așa, Luca, hai să-mi fac acum. Da, mami? Hai de Nu mai uita, serios, acum am bate și vor pe leacă. Ce vezi? Acum te închid, boss. Gata, ești gata să te închid? Mama, iar mă uzi, mi-a schimbat din nou. Hai, iar deci, iar m-am mutat. Frate meu, e flașcă. Flașcă. Uitați-vă la el. E un pui de fructă.